Nous saluons ainsi nos frères et sœurs qui nous suivent en ligne. De asemenea, îi salutăm și pe frații și sorele care Que ne Dieu urmăresc în aussi direct. les visite, que Dieu les Dumnezeu să-i bénisse. cerceteze și să-i binecuvânteze. Vous avez des salutations en Jésus-Christ Voi aveți salutări în Iisus Hristos, de notre frère Poncien, de la fratele nostru Ponsian. Kendi de Moneditu, si j'ai une bonne mémoire. Dacă Il salue aussi en particulier notre frère Jean-Claude în particular salutări pe fratele et Jean-Claude. les états de Bumbashi Era pour în prêcher. Bumbashi ca să predice. Et il vous salue au nom du Și Seigneur vă salut în Jésus-Christ. numele Domnului Iisus Hristos. Que Dieu nous bénisse. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Lisons d'abord le psaume 150. Să citim prima dată Psalmul 150. Psaume chapitre 150. Psaume 150. Nous pourrons lire la parole de Dieu. C'est le dernier chapitre du psaume. Ultimul capitol din Psalm. Louez l'Éternel. Lăudați pe Domnul, Louez Dieu lăudați pe Dumnezeu dans son sanctuaire. în locașul lui cel sfânt. Louez-le Lăudați-l dans l'étendue în întinderea cerului, où éclate sa unde puissance. se arată puterea lui. Louez-le Lăudați-l pour ses hauts faits. pentru isprăvile lui. Louez-le Lăudați-l selon l'immensité de sa grandeur. după mărimea lui nemărginită. Louez-le Lăudați-l au son de la trompette. cu sunet de trâmbiță. Louez-le Lăudați-l avec les luttes cu lăuta et la harpe. și arpa. Louez-le Lăudați-l avec le tambourin cu timpane et avec des danses. și cu jocuri. Louez-le Lăudați-l avec les instruments à cordes et le chalumeau. cântând cu instrumente cu cor și cu caval. Louez-le Lăudați-l avec les cymbales sonores. cu chimvale sunătoare. Louez-le Lăudați-l avec le cymbal cu retentissant. chimvale zângănitoare. Que tout ce qui respire Tot ce are suflare loue l'Éternel. să laude pe Domnul. Louez l'Éternel. Lăudați pe Domnul. Amen. Amin. Le louer, Să-L laud. c'est à nous, nous devons louer l'Éternel. Noi trebuie să lăudăm pe Domnul. C'est nous qui devons le louer. Noi trebuie să-L lăudăm. Ce sont les vivants qui louent Dieu, Cei care sunt în viață laudă pe le Dumnezeu. rachetés de l'Éternel. Răscumpărații Domnului. C'est à eux. La ei, Ils sont convoqués à louer Dieu. ei sunt adunați ca să laude Et pe la Bible Dumnezeu. nous dit, Și Biblia ne spune, nous devons le louer noi trebuie să-L selon lăudăm l'immensité de sa grandeur. după mărimea nemărginită a Lui. Nous ne devons pas être paralysés. Noi nu trebuie să fim paralizați Si la guitare ne joue pas, dacă chitara nu s'il n'y a pas le cântă, synthé, dacă nu este, il n'y a pas la nu batterie, este tobă, il n'y a pas le tam-tam, nu este tam-tam, alors les gens sont tristes. atunci oamenii sunt triști. Oh, on n'a pas loué. Că n-am Ce n'est pas lăudat. ces choses qui doivent nous faire danser. Dar nu lucrurile astea trebuie să ne Non, facă il să faut dansăm. parfois qu'on oublie ça. Câteodată poate Les ar gens trebui ne să veulent uităm pas aici, chanter oamenii nu vor să parce qu'il n'y a pas cânte, le synthé. pentru că nu este la batterie. bateria, Non. tobele. Nous devons le louer Noi trebuie să-L lăudăm avec notre bouche, cu gura noastră, chanter pour lui. să cântăm pentru Et la El. Bible nous Și dit, Biblia ne même spune avec le tambourin, cu ceux qui savent jouer les tambourins cei care știu să joace peuvent la prendre les chimvale tambourins poate să et ia chanter pour leur Dieu. și să cânte pentru Nous Dumnezeu. devons le louer avec les cymbales sonores. Noi trebuie să cântăm cu chimvale Ce sont les vivants qui louent Dieu. Sunt cei în viață care laudă pe Dumnezeu. Louez-le, Lăudați-L même avec des danses, chiar și cu mais jocuri, pas n'importe quelle dar danse. nu orice fel de joc. Ah, nous sommes ici pour louer Noi Dieu, suntem aici ca să lăudăm pe pour tout ce Dumnezeu. qu'il a fait pour nous, Tot ce a făcut El pentru le noi, salut, mântuirea, ce qu'il a fait, des ceea ce a grandes choses, făcut mari lucruri, ce plan merveilleux du salut acest qu'il a plan conçu minunat pour de nous. mântuire care l-a făcut pentru Nous noi. pouvons que l'adorer Noi putem doar să-i ne închinăm. et le mérite. El o merită. Que Dieu nous bénisse. Dumnezeu să ne Matthieu binecuvânteze. chapitre 16, Matei 16, le verset 13. versetul 13. Notre frère Élie de l'Assemblée de Johannesburg vous salue également au nom du Seigneur Fratele Jésus-Christ. Eli din Iohannesburg vă salută și el în numele Ce Domnului. sont des bien-aimés qui nous donnent les salutations. Sunt dragii noștri care ne Parfois, salută nous câteodată, oublions, că noi uităm. mais Da. beaucoup vous saluent. Mulți vă Il y salută. a beaucoup de frères et de sœurs. Sunt mulți frați și surori Ils vous aiment, care vă iubesc, qui nous suivent en ligne. care ne urmăresc în Ah, direct Ils désirent aussi être ici avec și nous. ar dori să fie și ei cu Au noi. temps de Dieu, La ils timpul lui viendront Dumnezeu, aussi nous visiter. ei vor veni să ne Matthieu viziteze. 16, Matei 16, le verset 13. versetul 13. Jésus, Iisus, étant arrivé,
a venit dans le territoire de Césarée de Philippe. în părțile Cezarei Il lui Filip demanda à ses disciples, și a întrebat pe ucenicii qui săi, suis-je au dire des hommes? cine zic oamenii că sunt eu? Moi, le Fils de l'homme. Eu, Fiul omului. Il répondit, Ei au răspuns, les uns disent unii zic que tu es că Jean-Baptiste, ești Ioan Botezătorul, les autres alții Élie, Ilie, les autres alții Jérémie ou Ieremia l'un des prophètes. sau unul din proroci. Et vous leur dit-il, Dar voi, le-a zis qui el, dites-vous que je suis? cine ziceți că sunt? Simon Pierre répondit, Simon Petru drept răspuns, tu es le Christ, i-a zis, tu ești le Hristosul, Fils Fiul du Dieu vivant. Dumnezeului celui viu. Amen. Amin. Que Dieu nous bénisse, Dumnezeu să ne qu'il binecuvânteze, bénisse sa parole. să binecuvânteze cuvântul Nous Său. sommes en train de voir et de parler Suntem pe cale să vedem și să sur vorbim la nature humaine de Jésus-Christ. despre natura umană a lui Iisus Hristos. En tant que fils, Ca și fiu, dans cette position de în fils, această poziție de fiu, il avait 4 titres. el avea 4 titluri. Nous avons montré, Noi am arătat parlé, și am vorbit il était fils d'Abraham, că era fiul lui Avram, fils de David, fiul lui David, fils de l'homme fiul omului et fils de Dieu. și fiul lui Dumnezeu. Et dans sa fonction en tant que sauveur, Și în funcția lui de mântuitor, il y a aussi 4 fonctions qui sont liées à cela. sunt 4 funcții care sunt legate la aceasta. Agneau de Dieu, Mielul lui Dumnezeu, médiateur, mijlocitor, souverain sacrificateur marele preot et avocat. și avocat. Et là, aujourd'hui, nous allons parler Și astăzi noi o să vorbim sur cette fonction de médiateur. despre această funcție de mijlocitor. Nous avons dit en tant que fils Am d'Abraham, spus ca și il fiul lui est Avram, l'héritier el de este toutes choses. moștenitorul tuturor lucrurilor. Toutes choses. A tuturor lucrurilor. Il est l'héritier. El este moștenitorul. Et nous avons lu dans Romains 8, Și am citit în Romani 8, nous sommes héritiers de Dieu. noi suntem moștenitori E ai co-héritier Dumnezeu de Christ. și comoștenitori cu Hristos. C'est pourquoi De aceea, l'église du Dieu vivant Biserica Dumnezeului cel viu n'est pas une église pauvre. nu este o biserică săracă. Nous pouvons le lire dans 2 Corinthiens. Putem să citim în 2 Corinteni. Regardez avec moi, Uitați-vă cu pour que mine, vous sachiez que ca să știți nous ne că perdons pas le temps ici. noi nu ne pierdem timpul aici. Non. Nu. Écoutez avec moi 2 Corinthiens 6, 2 Corinteni 6, le verset 10. versetul 10. Comme attristés, Ca niște întristați et nous sommes toujours joyeux. și totdeauna suntem veseli. Comme pauvres, Ca niște săraci et nous enrichissons plusieurs. și totuși o îmbogățim pe mult. Comme n'ayant rien, Ca neavând nimic nous possédons toutes și choses. totuși stăpânim toate lucrurile. Ça, c'est nous. Asta e pentru noi. Nous possédons toutes Noi choses. stăpânim toate lucrurile. Et lui, il est l'héritier de toutes choses en tant que fils d'Abraham Tuturor lucruri ca și fiul lui Avram. et fils de Și David. fiul lui David, Il est le roi. el este împărat. Et il a fait de nous Și a făcut din un noi royaume de sacrificateurs. de preoți. Nous avons montré cela mardi. Și am arătat asta marți. Pas un royaume de critiqueurs, Nu o împărăție ni de critici, calomniateurs, de ni calomnitori, pour la médisante, mais un royaume de dar o sacrificateurs. împărăție de Nous preoți. prions les uns pour les Noi autres. ne rugăm unii pentru alții. Nous nous soutenons dans la Noi prière. ne susținem în rugăciune. Si ton frère Dacă fratele tău est venu faible dans la marche, a devenit slab în il a fait de nous un royaume de a sacrificateurs, făcut din noi o tu peux que împărăție de prier preoți, pour lui. tu doar o să te rogi Si pentru ta el. sœur Dacă est sora ta devenue faible dans la a marche, devenit slabă elle a fait în naufrage dans la foi, și a slăbit tu în peux que credință, prier pour tu elle. doar poți să te rogi Il a pentru fait ea. de nous un El a făcut royaume din noi o de împărăție sacrificateurs. de preoți. En tant que fils de Ca l'homme, fiul omului, et le prophète, el este proroc. en tant que fils de Dieu, Ca și fiul lui Dumnezeu, le sauveur. este mântuitor. Et nous disons à notre Și Dieu, noi spunem Dumnezeului nostru, oh, un grand merci d'avoir. un mare Il a mulțumesc conçu că avem, pour nous El un a plan plănuit merveilleux du pentru salut. noi un plan minunat de mântuire. Dieu aime l'homme. Dumnezeu iubește pe om. Même ce soir, Chiar și în seara aceasta, Dieu vous aime. Dumnezeu vă iubește. Et il a son regard sur vous. Și are privirea lui asupra C'est voastră. pourquoi le peuple de Dieu marche sans crainte. Umblă fără teamă. Nous marchons, nos regards Și privirea fixés à noastră Jésus-Christ. este fixată la Iisus Et nous Hristos. avons Și dit, noi am spus en în relation relație, en rapport avec la réconciliation, în raport cu împăcarea, il est aussi appelé agneau de Dieu. el este chemat și mielul lui Lisons un peu 2 Corinthiens chapitre 5, Să citim 2 Corinteni le verset 19, là où nous étions. 19. Car Dieu
Căci Dumnezeu était en Christ. era în Hristos. Oui. Da. Réconciliant le monde avec lui-même. Împăcând lumea cu sine. En n'imputant point aux hommes leurs offenses. Ținându-le în socoteală Et păcatele. il a mis en nous la parole de la Ne-a réconciliation. înființat nouă propodirea acestei împăcări. En rapport avec la În réconciliation, raport cu împăcarea, le Seigneur Jésus Domnul Iisus est appelé este chemat agneau de Dieu. Mielul lui Dumnezeu. Lisons dans Ésaïe 53 Să citim în Isaia que 53. mon frère Bovic nous a lu. Fratele Bovic ne-a citit. Ésaïe chapitre 53. Isaia 53. Nous allons prendre le verset 4 Putem să luăm de la versetul et 4 le verset 5. și versetul 5. Ésaïe 53. Isaia 53. Cependant, Totuși, ce sont nos souffrances qu'il a suferințele portées. noastre le-a purtat. Ici, bien-aimés Deci, frères, dragii mei frați, chacun de nous fiecare dintre noi doit appliquer son nom là. trebuie să aplice numele Său aici. Ce sont mes souffrances. Sunt suferințele mele, Ce sont nos sunt souffrances suferințele qu'il noastre a pe portées. care le-a purtat. Ce sont mes Sunt douleurs durerile mele qu'il s'est chargé. cu care s-a... Et nous l'avons considéré comme puni, Și noi am crezut că este pedepsit, frappe de Dieu lovit de Dumnezeu et humilié. și smerit. Mais Dar il était blessé era străput pour mes péchés, pentru păcatele mele, brisé zdrobit pour mes pentru iniquités. fără de legile mele. Le châtiment qui me donne la paix est tombé sur Am lui. crezut peste el. Et c'est par ses meurtrissures que je suis guéri. Eu sunt tămăduit. Ces paroles, frères et sœurs, Cuvinte, frați și ce sont des paroles de consolation. cuvinte de mângâiere. Il a porté sur lui El a luat asupra lui nos péchés, păcatele toutes noastre, les malédictions, toate blestemele, nos maladies. Il les a portées sur lui. le-a luat asupra lui. Et le châtiment Și pedeapsa qui te donne la paix care îți dă pacea est tombé sur lui. a căzut peste el. Mes frères et sœurs, Frați și surori, il a transformé el a transformat la malédiction blestemul en bénédiction, în binecuvântare, la mort en la vie. în viață. Voilà pourquoi Jésus pouvait nous dire, Iisus putea să puisque spună, je vis, vous vivrez aussi. voi veți Il a porté sur lui a aduci nos maladies. bolile noastre. Voilà pourquoi, Iată de ce s'il a porté sur lui nos maladies, a luat asupra lui bolile il ne noastre. peut plus être double. Nu poate să fie Ah, il faut parfois refuser des choses. Trebuie să refuz unele lucruri. Il a porté sur lui El a luat asupra lui nos péchés, păcatele noastre, nos maladies, bolile noastre, nos douleurs. durerile Christ noastre. les a portés à la croix. Hristos le-a purtat pe cruce. Le châtiment Și pedeapsa qui nous donne la care paix ne dă pace est tombé sur a lui. căzut peste el. Lisons Romains chapitre 5. Să citim Roman 5. Romains 5. Roman 5. Il a transformé El a transformat la malédiction blestemul en bénédiction. în binecuvântare. Nous sommes un peuple béni. Suntem un popor binecuvântat. Éphésiens nous le dit dans Éphésiens 3. Spune în Efeseni 3, Béni soit Dieu binecuvântat să fie parce Dumnezeu, qu'il nous a bénis pentru că ne-a de binecuvântat toute bénédiction spirituelle tot felul de binecuvântări dans les lieux célestes în locurile en celeste, Christ. în Hristos. Nous sommes un peuple Un béni. popor binecuvântat. Romains chapitre 5. Roman capitolul 5. Lisez avec moi Citiți cu mine dans Romains în 5, Roman 5, le verset 1er. Romains 5. primul verset. Étant donc justifiés par la Deci foi, că suntem socotiți neprihăniți prin credință, nous avons avem la paix pace avec Dieu cu Dumnezeu, par notre Seigneur Jésus-Christ. Domnul nostru Iisus Hristos. Ah, le châtiment Pedeapsa qui nous donne la ne paix dă pace est tombé sur lui, a căzut peste sur el, notre Seigneur peste Jésus-Christ. Domnul nostru Iisus Alors Hristos. l'Écriture nous dit, Atunci Scriptura ne nous spune, avons la paix noi avem pace avec Dieu. cu Dumnezeu, Par qui? Par notre Seigneur prin Jésus-Christ. Domnul nostru Iisus Hristos. Lui, cet agneau de Dieu El, acest miel al lui qui Dumnezeu, est venu pour ôter le péché. care a venit să ridice păcatele Par lui. prin el, Frères et sœurs, frate și c'est soră. pourquoi De aceea, nous insistons. noi insistăm, En dehors de Jésus-Christ, în afară de Iisus Hristos, tout ce que nous avons tot ce noi avem est nul. este Il n'y a que de sensations inutiles. doar senzații inutile. C'est en lui În el, que nous avons tout. noi avem totul. La vraie paix
Adevărata La pace, vraie joie adevărata bucurie est en Christ. este în Hristos. La vraie douceur Adevărata blândețe n'est pas celle que nous fabriquons. nu este aceea care noi o fabricăm. Il y a des tribus, je l'ai toujours dit, Sunt triburi, eu tot timpul am qui spus, sont très calmes. care sunt foarte calde. Ce n'est pas cela le Saint-Esprit. Dar nu asta este Duhul Sfânt. La vraie douceur, nous l'avons en Christ. Noi o avem în Hristos. Pas celle que nous naissons avec. Nu cea cu care ne naștem. Parce que votre tribu, ils sont calmes. Ils marchent poliment. Ei umblă așa. Le jeune homme riche, Tânărul il est allé un jour devant Jésus. într-o zi înaintea lui. Bon maître, O bunule que învățător, dois-je ce faire, trebuie să moi, fac eu pour que j'aie la vie éternelle, viața veșnică? malgré la bonne vie qu'il vivait? Toată viața lui bună. Il ne volait pas. Il observait les commandements, mais n'avait pas la vie Dar éternelle. nu avea viață veșnică. Il est allé vers Jésus. El a mers către Que dois-je faire pour que j'aie la vie éternelle? Jésus lui dit, mais observe le commandement. Păzește poruncile. Il lui répond, Și i-a il răspuns. dit, dès ma jeunesse, Din tinerețea je les observe. le-am păzit. Mais j'ai constaté une chose, qu'il me manque une chose. Oui, frère, Da, frate. t'as la bonne vie morale que tu vis. Viața bună, morală, Elle est pe care bien, o trăiești, mais il te manque une chose, Jésus-Christ. Iisus Hristos. C'est pourquoi il est le centre El este centrul de toutes nos prédications. a tuturor predicilor noastre. Que dois-je faire? Ce trebuie să fac? Mais observe le O commandement. păzește Il poruncile. dit, mais je les observe. El a zis, eu le-am păzit. Mais Dar j'ai constaté, am constatat j'ai pas la vie că éternelle. n-am viață veșnică. Jésus le regarde. Iisus s-a uitat Il la dit, ah, il te manque une Păi, chose. îți lipsește Il dit, laquelle? Care au zis? Va vendre tous tes Tu biens. te vinde tot ce ai. Ce soir, În seara tu aceasta. me diras peut-être que tu n'as pas cette richesse. Că nu ai aceste bogății. Mais ton orgueil, Dar orgoliul tău, ta façon de voir, felul tău de a vedea, ton moi, eul tău, forcément, vinde și Viens tu vers asta Jésus. și vină la Iisus. arrête, mets ça à côté. Pune asta la o parte. Va, vends tous tes biens Du-te, et viens sur moi. vinde tot ce La ai și Bible vină urmează-mă. dit, Biblia spune il alla tout triste. că s-a întors întristat. Mais Jésus l'aima. Dar Iisus îl Mes iubea. frères et sœurs, Frați și surori, comme ici, ca și aici. parfois nous prêchons, Câteodată noi predicăm il y a des sœurs qui sortent și sunt tristes. surori care ies triste. Qu'est-ce qui se passe? Oh, ils ont parlé de moi. Au vorbit de Ils ont mine, parlé de mes cheveux. au vorbit de părul meu. Mais va, vends tout cela. Du-te, vinde toate Mais la sœur sort Dar sora triste. iese tristă. J'étais venu joyeux Oh, am pour devenit louer foarte- mon Dieu. am venit ca Mais să le laud frère a pe Dumnezeu. parlé de moi. Dar fratele a vorbit despre Jésus mine. lui dit, va, vends tous tes biens I-a zis, du-te, vinde tot ce ai. et viens sur moi. Il est allé triste. Și el s-a întors Il trist. dit, mais c'est quoi? J'ai besoin de la vie éternelle. Am nevoie de viață veșnică. Mes bien-aimés frères, Dragii mei frați, ne nous reposons pas sous notre să nu sagesse. ne odinim pe înțelepciune. Ne nous reposons pas sous notre Pe connaissance. cunoștința noastră. Ne nous reposons pas sur la façon de nous de voir les La choses. felul cum vedem noi lucrurile. Venons à Jésus. Să venim la Isus. En tant qu'agneau de Dieu, Ca și miela lui Dumnezeu, il ôte le péché. el ridică păcatele. Ôte, fini. Ridică și se termină. Nous avons montré dans l'Ancien Noi Testament, am arătat în Vechiul Testament, dans Exode în 12, Exod 12, Dieu dit, Dumnezeu a zis, Moïse, Moise, c'est bon. e bine, Tout ce que tu as fait, c'est bon. tot ce ai făcut tu este bine, Maintenant, c'est moi dar acum eu, qui délivre. care o să eliberez, La délivrance, eliberarea, le salut, mântuirea, c'est mon affaire. este treaba C'est mea, l'affaire de Dieu. este treaba lui Dumnezeu. Entrez dans la maison. Intrați în Vous casă, devez gorger l'agneau. voi trebuie să tăiați un miel, Vous le mangerez. o să-l mâncați Vous appliquerez le sang și o să puneți sur sângele le linteau pe et sur les poteaux. ușorii ușii. Tout celui Toți aceia qui se trouvera dans cette care maison se găseau în acea casă sera épargné. vor fi scutiți. Tu peux bondir. Tu poți să zici, Je suis le frère de o sunt Moïse. fratele lui Mais Moise, si le sang n'est pas appliqué, sângele nu este la aplicat, mort va frapper. moartea va lovi. Tous ceux qui étaient dans la maison Toți cei care erau în casă, où le sang était appliqué, unde sângele a fost ils aplicat, étaient protégés, ei au fost ils protejați, étaient en sécurité erau în siguranță et ils avaient la vie. și aveau viață. La mort n'a pas frappé. Moartea n-a lovit, Parce que la foi pentru că qui credința marche toujours avec care merge l'obéissance, tot timpul cu ils ont appliqué le sang. ei au aplicat sângele. Ils ont prouvé que nous Ei au arătat că obéissons. noi ascultăm.
À quoi ça sert de dire que je crois La ce ar sluji să alors que zic tu cred, brises la tu parole? calci cuvântul. La foi véritable, une foi qui est agréable à Dieu, elle marche toujours avec l'obéissance. Merge tot timpul împreună. Et ils ont appliqué le sang Aplica pour sângele. montrer que nous avons obéi. Noi am ascultat. Ne-am Nous făcut. appliquons le sang. Aplicăm sângele. Et tout celui qui était dans cette maison, Ce erau în acest- il était épargné. erau scutiți. Mes frères et sœurs, Dar frați și surori, Jésus-Christ revient bientôt. Iisus Hristos revine în curând. Seuls ceux qui seront prêts, Aceia care vor fi qui gata, marcheront dans la foi, vor umbla în credință, dans în l'obéissance, ascultare, qui auront le Saint-Esprit, ne verront pas la grande nu tribulation. vor vedea necazul cel mare. Mettez vos vies en ordre. Puneți-vă viața în Jésus legătură. revient bientôt. Hristos revine în curând. La foi, ils Credința, ont appliqué le sang ei au aplicat sângele et la mort est passée loin. și moartea a trecut pe lângă. Aujourd'hui, Astăzi, frères, fraților, combien le sang de Jésus-Christ. cu cât mai mult sângele lui Iisus Hristos, Jean l'a présenté dans Ioan l-a Jean 1, prezentat 29. în Ioan 1 cu 9, Voici l'agneau de Dieu iată mielul lui Dumnezeu, qui ôte le péché. care ridică păcatele. Moïse, Moise, Jérémie, Ieremia, Ésaïe, Isaia, tous ces prophètes de l'Ancien toți acei Testament, proroci din Vechiul ils pouvaient Testament, parler de ei Jésus. puteau să vorbească de Moïse Iisus. pouvait dire, Moise putea să Dieu spună, vous enverra un prophète, Dumnezeu va ridica un proroc, vous l'écoutez dans tout ce qu'il vous dira. să ascultați de tot ce vă Mais spune. Jean, lui, Dar n'a Ioan, pas el, seulement parlé, nu doar a vorbit, il l'a présenté. el l-a Il prezentat. dit, voici l'agneau de Dieu Iată mielul lui qui Dumnezeu, ôte le péché du care monde. ridică păcatele lumii. Bien-aimés frères, Dragii mei frați, il a présenté, el l-a prezentat, mes frères et dar sœurs, frați și surori, non seulement nu doar Jean a parlé de lui, Ioan a vorbit mais il a despre el, présenté. dar el l-a și prezentat. Et un vrai serviteur Și de un Dieu, adevărat slujitor lui il Dumnezeu doit lier le peuple de Dieu să lege avec poporul leur Dumnezeu Dieu. cu Dumnezeul lor. Et lui, sa mission est finie. Și misiunea lui s-a terminat. Voilà pourquoi Iată de ce nous ne pouvons pas noi dire, nu putem să spunem, oh, cette assemblée, j'ai această souffert adunare, de cette am assemblée, suferit pentru această mon adunare. assemblée, Adunarea mea, mes brebis. oile mele, Non, vous êtes les brebis du Seigneur. oile Domnului. Jésus-Christ seul a souffert pour son Și a Église. suferit pentru biserică. C'est pourquoi c'est son Église et c'est son œuvre. Nous y travaillons là avec crainte et tremblement. Ne faisons pas ce que nous voulons. Vous êtes les brebis du Seigneur. Sunteți oile Domnului. Et nous vous le présentons. Și noi îl prezentăm pe El. Et dès que nous vous lions en lui, Și cum vă legăm cu El, moi je me retire. eu atunci mă retrag. C'est pourquoi Jean pouvait De dire, aceea Ioan putea să spună, lui doit croître, El trebuie să crească lui Jean doit diminuer. și eu trebuie să mă micșorez. Dans la véritable Église de Dieu, Adevărata biserica lui les Dumnezeu, hommes, les femmes, que tu sois prédicateur, nous devons noi diminuer. trebuie să ne micșorăm. C'est pourquoi nous sommes tous soumis à la Noi parole. toți suntem supuși la Il n'y a cuvânt. personne qui peut être au-dessus de la Nu poate să parole. fie deasupra Parce qu'au cuvântului. au commencement Pentru că la început était la parole. era cuvântul. Et Jésus nous Și dit, Iisus ne spune, pour que vous ayez la vie, pentru că il dit, aveți celui viață, qui me el a zis, mange cel ce mă mănâncă a la vie. are viață. Mais pour manger, Dar ca să mănânci, comme dans le naturel, ca și în natural, il a fallu trebuia que les légumes ca legume ou la poule sau acceptent de să mourir accepte să pour que moară, nous nous mangions, pour que nous ayons la și vie. să avem viață. Jésus-Christ aussi Iisus Hristos și devait El accepter. trebuia să C'est que accepte. l'Écriture nous dit, Aceea Scriptura ne il s'est spune, offert lui-même. s-a dat pe sine Il însuși devait accepter de mourir pour que toi et moi, nous ayons la vie. să avem viață. Pour le salut, pour que le prix soit payé, il fallait que le sang coule. Și trebuia ca sângele Voilà să curgă. pourquoi Iată de ce Jean 1.1 Ioan 1:1 est devenu Jean a 1.14. devenit Ioan 1 Parce que Jean 1.1 est la parole. 1 cuvânt. Et la parole ne pouvait pas verser le Nu sang. putea să verse Non, mes frères et sœurs, Jean 1.1 est devenu Jean 1.14. La parole faite chair. Cuvântul s-a făcut Afin qu'il accepte de prendre ta place, de prendre ma place, pour que le prix soit payé et que le sang coule. și sângele se Ce jour-là, à Golgotha, le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. a
căzut peste el. C'est pourquoi l'Écriture nous dit, étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu par notre Seigneur Jésus. Domnul nostru Iisus Hristos. Ce soir, În seara aceasta, nous avons la paix. noi avem pace. Et notre paix ne dépend pas de la politique. Nu depinde de politică. Notre paix ne dépend pas de notre portefeuille. Notre paix vient de Dieu. Noastră vine de la Dumnezeu. Nous sommes un peuple qui se trouve en paix. Care se găsește în pace. Les enfants de Dieu, qu'ils aient l'argent, qu'ils soient malades, qu'ils aient des problèmes, il a la paix. Ei o pace. Pourquoi? Parce que le prix a été payé. Le châtiment qui nous donne la paix est tombé sur lui. Il a transformé la malédiction en bénédiction. În binecuvântare. Et nous sommes ici pour être bénis. Ca să fim binecuvântari. Et nous serons bénis. Și noi vom fi binecuvântari. Nous sommes un peuple béni. Noi suntem un popor binecuvântat. Gloire à Dieu. Slavă lui Dumnezeu. Voilà pourquoi Iată de ce nous nous déplaçons noi ne et deplasăm nous marchons și noi sans umblăm crainte. fără teamă. C'est vrai. Este adevărat. Parlons maintenant de médiateur. Să vorbim acum de mijlocitor. 1 Timothée. 1 Timotei. Et bien aimés frères, Și dragii mei frați, avant d'aller là-bas loin, înainte să mergem acum, dans l'Ancien Testament, în Vechiul Testament, écoutez-moi bien frères, ascultați-mă bine, il fraților, s'agissait se vorbea de la libération de eliberarea physique fizică de l'esclavage din robie qu'ils avaient de Pharaon. pe care erau sub faraon. C'est une libération physique. Era o eliberare fizică. Le peuple de Dieu Poporul lui Dumnezeu est en Égypte. era în Egipt Ils ont souffert. și au suferit. Pharaon les a frappés. Faraon i-a Il lovit, les a fait souffrir. i-a făcut să sufere. C'était dur pour eux. A fost dur pentru ei Et Dieu și Dumnezeu les a libérés. i-a eliberat. Bien-aimés frères, Dragii mei frați, physiquement. fizic. C'est pourquoi Moïse leur a De dit, aceea Moise le-a spus à la mer Rouge, la Marea Roșie, ces gens que vous voyez, acești oameni pe care îi vous ne les référez plus. nu o să-i mai vedeți. De telle manière, Tot așa, leur délivrance était totale. a fost totală. Aucun jour, Nici o zi, Pharaon les a encore repris. nu mai putea să-i ia înapoi. Nous, dans le Nouveau În Testament, Noul Testament, c'est une délivrance, une libération intérieure de l'esclavage de Satan. din robia satanei. Ah, voilà pourquoi, dans Romains 12, on nous parle du renouvellement intérieur. Reînnoirea interioară. Voilà pourquoi Dieu donne la promesse, donne le cœur de pierre, lui donne le cœur de chair. Trăiască o inimă de carne. À l'intérieur, În interior, le renouvellement, reînnoire. le cœur est transformé. Inima este Nous transformată. devenons de nouvelles Devenim créatures. creaturi noi. Nous avons la vie Avem divine. viața divină. Ah, gloire à Dieu, frère. C'est pourquoi, mes frères, Frații mei, nous sommes assis là, suntem așezați aici, dans ce corps, în acest trup, fils des hommes, fii ai à oamenilor, l'intérieur de nous-mêmes, în interiorul enfants de nostru, Dieu. copii al lui Dumnezeu. Ah! Que Dieu nous aide Dumnezeu să ne à ajute prendre ces choses. să luăm aceste lucruri. Même si je suis Chiar malade, dacă sunt bolnav, je dis à Satan, eu zic lui Satan, ce corps, acest trup, ok, c'est pas grave. ok, nu-i grav, Il va vieillir, o să îmbătrânească, même mourir. chiar să moară, Mais, dar sache une chose, să știi un lucru, à l'intérieur de în moi-même, interiorul meu, lisons un peu ça dans Hébreu. să citim asta un pic în Evrei. Hébreu, În Evrei, les apôtres ont compris. apostolii au înțeles. Regardez avec moi Hébreu. Uitați-vă cu mine în Evrei, Hébreu chapitre 10. Evrei 10. Les apôtres ont compris cela. Apostolii au înțeles aceasta. Hébreu 10, Evrei 10, le verset 34. versetul 34. En effet, În adevăr, vous avez eu de la compassion ați avut milă pour les prisonniers. de cei din temniță Vous les avez acceptés și ați primit cu bucurie et vous avez accepté avec joie și ați primit cu bucurie l'enlèvement de vos biens, răpirea averilor voastre, sachant que ca unii care vous avez des biens meilleurs știți că aveți în cerul qui durent o toujours. avuție mai bună care On dăinuiește. pouvait prendre leurs biens, Puteau să le răpească bunurile leurs lor, richesses, bogățiile lor, mais dar ils avaient quelque chose, ei aveau ceva, frères et sœurs, des biens meilleurs de avuții mai qui bune, durent toujours. care dăinuiesc pe vecie. Cela, Aceasta on ne pouvait pas arracher cela. nu puteau să le răpească. Personne ne pouvait prendre cela. Nimeni nu putea să ia aceasta. Pourquoi? De ce? Parce qu'ils avaient quelque chose de Pentru că meilleur aveau ceva mai bun, qui dure care dăinuiește toujours. tot timpul. Mes frères,
Fraților, nous pouvons noi putem avoir des épreuves. să avem încercări. Oui, Da? que cela Aceasta ne nous décourage pas. să nu ne descurajeze. Les épreuves, Încercările, ne les fouillez pas. să nu fugiți de ele. Dieu nous forme. Dumnezeu ne formează. Dieu nous forme. Dumnezeu ne formează. Comment tu auras la maîtrise de soi? Cum o să ai tu înfrânarea? Dieu peut permettre Dumnezeu poate une să sœur îngăduie o soră avec un caractère cu dur, un caracter dur elle est à côté de toi. și să fie lângă tine. Et Dieu Și Dumnezeu apporte cette sœur-là o să qui a un facă caractère această soră care are dur. un caracter dur. Toi, de l'autre côté-là, Tu de partea il te cealaltă forme. te formează. La maîtrise de soi, Înfrânarea, la tempérance. înfrânarea. Tu peux avoir un chef compliqué au Poți să ai travail. un șef complicat la lucru. Mais tout cela, Dar toate Dieu acestea, te fait passer par ce Dumnezeu te chemin. face să treci pe această cale Il te forme. și te formează. Ne fouillez pas cela. Să nu fugiți de aceasta. Tu peux traverser des moments Tu difficiles. poți să traversezi momente Compliqué. dificile, complicate. La maladie ne termine pas. Boala nu se mai termină. Ne murmure pas. Să nu cârtești. Regarde à Dieu. Uite-te la Dumnezeu. Bien-aimés frères, Dragii mei frați, ne murmurons pas. să nu cârtim, Gardons să silence. tăcem. Dieu peut nous faire passer par tout le chemin. Poate să ne ducă pe multe drumuri. Mais Dar, comment tu auras la patience cum o să ai tu răbdarea si tout est bien? dacă totul merge bine? Non. Nu? Tu pries, Tu te rogi, Dieu te donne. Tu pries, Dumnezeu îți dă. non. Tu te rogi, Mais la Dumnezeu patience îți dă. viendra comment? Dar răbdarea cum va veni? Tu pries, Tu te tu rogi, pries, te rogi, tu pries, te rogi, 5 ans, 5 ani, pas de réponse. niciun răspuns. Alors la Bible dit, Atunci Biblia spune, soyez patient. fiți răbdători. C'est ça la Asta patience. este răbdarea. Tu pries, Tu te tu rogi, pries, te rogi, tu pries, te rogi. pas de solution. Nu este soluție. Mais la Bible dit, La Biblia ne vous spune découragez pas. să nu vă descurajați. Soyez patient. Fiți răbdători. Les épreuves arrivent. Încercările... Oh Dieu, oh Dieu, oh Dieu. O Dumnezeule! Job Iov les a eus. le-a avut. Mais cet homme, Dar acest om, non. Cet homme acest om a souffert. a suferit. Tout a été frappé. Totul a fost lovit. Il a tout perdu. A pierdut totul. Job, Iov il regarde en s-a haut. uitat în sus. Il dit Dieu est Și bon. Dumnezeu este bun. Comment dis-tu que Dieu est Cum bon? spui că Dumnezeu este bun? Ton père est mort, ta femme elle est morte, ton mari part. Comment ça? Il dit mais oui, Au zis, da, il a donné, el a dat il a repris. și el a luat. Que son nom soit loué. Numele Său să fie lăudat. Cet homme était assis dans la foi, Așezat în credință. malgré les épreuves et les temps durs. Dieu aimait Job. Dumnezeu Il a témoigné de Job. El a mărturisit despre Iov. Oh, dans Ézéchiel 14, il dit si je trouve ces trois hommes, Job, Daniel, Noé, je ne frapperai pas. Atunci nu Pourquoi? De ce? Leur foi, Pentru că credința leur persévérance, credința lor, Dieu les a aimés. Dumnezeu i-a iubit. Job, Job il n'a pas baissé les mains. n-a lăsat mâinile jos. Sa femme vient. Soția lui a venit. Job, mon mari, Iov, soțul meu, tu as servi Dieu. tu ai slujit pe Dumnezeu. C'est très bien. Este foarte Maintenant, bine. voilà, Dar acum iată, ton Dieu t'a abandonné. Dumnezeul tău te-a Mon părăsit. Dieu l'aimait. Blestemă Job dit mor. comment tu parles comme, Cum vorbești ca și comme il est censé. o femeie Mais nebună. Dieu a donné, Dumnezeu a c'est dat. le même qui a repris, El însuși a que luat. son Seigneur soit Numele Său loué. sfânt să fie lăudat. Job va plus loin. Iov mere mai departe. Écoute bien, Ascultă que bine. cela reste gravé. Și asta să rămână scris. Même si je Chiar mourrais, dacă aș muri, mes yeux en moi ochii mei verront mon Rédempteur. vor vedea pe Et je sais qu'il est vivant. Și eu știu că este vivant. Lorsque Jésus-Christ était mort à Hristos Golgotha, a murit pe Golgotha. la Bible dit, il alla dans les régions inférieures. A mers în locul. Là, maintenant chercher Job. S-a dus să-l caute pe Frères et sœurs, frați și surori. Job, Iov, malgré les épreuves, cu toate încercările, il avait la foi. el avea credința. Mais cet homme, Dar acest om, Job, Job, nous insistons, noi insistăm, insistons, il était encore dans l'Ancien Testament. încă în Vechiul Testament. Mais nous aujourd'hui, nous sommes dans cette nouvelle Suntem în alliance. acest nou legământ. Comment nous marchons comme cela, comme si nous étions un peuple abandonné? Cum umblăm noi ca și cum am fi un popor părăsit. Frères et sœurs, si réellement Dacă într-adevăr tu es né de ești nouveau, născut din nou, si réellement într-adevăr tu as le tu ești Saint-Esprit, Duhul Sfânt, tu es un enfant de tu ești Dieu, copilul lui Dumnezeu, tu dois marcher sans crainte. tu trebuie
Si quelque chose arrivait, Dacă ceva s-ar întâmpla, Dieu l'a permis. Dumnezeu a îngăduit. Je ne cherchais pas Eu nu o să caut les hommes. pe Oh, oameni. ils m'ont fait ça. M-a Mais făcut où asta. était Dieu? Dar unde era Dumnezeu? Oh Dieu, O, si Dumnezeule, tu as permis cela, dacă tu ai îngăduit asta, toi-même qui l'as permis, tu însuți care ai tu as une îngăduit, porte de secours pour tu moi. ai o poartă de scăpare pentru mine. Oh, les frères ont fait. O, Mais frate, où était frate, Dieu? dar Où est Unde Dieu? era Dumnezeu? Unde e Dumnezeu? Où est Dieu? Unde este Dumnezeu? Moi en Christ. Eu în Hristos, Si quelque chose arrive, dacă ceva se întâmplă, Dieu l'a permis. Dumnezeu a îngăduit. Je dis, si tu l'as permis, Și îi spui, dacă tu ai îngăduit, Dieu, le même Dieu, tu ești același qui a une Dumnezeu solution pour moi. care are o soluție pentru mine. Maintenant, augmente-moi la foi. Atunci mărește-mi credința mea, Parce qu'il est écrit, pentru că este nous ne scris serons pas tentés de notre force. că noi nu vom fi ispitiți peste măsura noastră. Les épreuves que tu as, Încercările pe care le ai, peut-être que ta sœur poate că ne pourra pas le supporter. n-ar putea să le suporte. Ta sœur a d'autres épreuves. Sora ta are Ces alte épreuves-là, și are toi, încercări tu ne pourras pas le pe supporter. tine n-ai Dieu putea să nous le suporte. connaît. Dumnezeu ne cunoaște. Ne montre pas que tes problèmes dépassent Să nu tu es. zici că Non. problemele tale depășesc. Il y a des frères assis là. Sunt frați așezați S'ils aici. ouvrent leur bouche, Dacă ar deschide gura lor, tu peux fuir. ai putea să Il fugi. dit, mes frères, je te voyais bien. Ah bon, tu me voyais bien. Mais je marche par la Dar foi. eu umblu prin credință. Chaque matin, tu ne sais pas comment est-ce que je me réveille. Când mă trezesc, Je marche par la foi. Alors tu me vois avec le sourire. Parce que l'Écriture dit, soyez toujours joyeux. Même malade, je suis joyeux. Pourquoi? Lorsqu'il viendra, nous aurons des corps glorifiés. trupuri slăvite. Voilà ma joie. Iată bucuria mea. Toi, tu veux rester dans ce corps Tu vrei jusqu'à să 1000 rămâi ans. în trupul acesta, Nous voulons partir. noi vrem să plecăm. C'est comme cela. Așa este. C'est pourquoi ne nous plaignons pas. De aceea să nu mai ne plângem. Ton problème, peut-être il est une goutte, il est comme cela par rapport à ton frère là. Mais toi, tu vois que c'est une grande montagne. Este un mare. Nu. Oh, moi. Oh, eu. Si ton frère monte ici, Dacă fratele tău ar veni aici, peut-être mon frère, ma soeur, poate tu fratele vas tău, fuir. poate ai fugi. Il y a des parents ici qui ne dorment pas, Sunt unii care nu qui dorm. prient pour leurs enfants, qui ont des problèmes dans leur famille. Mais tu vois la soeur, toujours souriante. Tu dis, mais comment est-ce qu'elle fait? Mais oui, nous avons la paix avec Dieu par Jésus-Christ. Même malade, je suis en paix. Parce que j'ai la foi. Lorsqu'il viendra, j'irai avec lui. O să mă duc cu el. Qu'est-ce qu'on va faire d'autre? Ce să facem aici? Vous voulez rester ici sur la terre? Jusque quand? Nous voulons partir. Vrem să plecăm. Nous disons, viens Seigneur. Vino, Doamne. Nous voulons nous en aller chez nous. Vrem să mergem acasă. Alors, mes bien-aimés frères, ne murmurons Să pas. nu mai cărtim. Ne nous plaignons pas. Să nu ne mai plângem. Même malades, Chiar și bolnavi. restez en silence. Să rămânem în tăcere. Attendez la délivrance. Și așteptați eliberarea. C'est comme cela. Așa este. Mes frères et sœurs, Frați și surori, allons de l'avant. să mergem înainte. Dieu ne Dumnezeu nous abandonnera pas. nu ne va părăsi. 1 Timothée 2. 1 Timotei 2. 1 Timothée 2, 1 Timotei 2, le verset 5. 1 Timothée 2, le verset 4. 2 cu 4. Qui veut, cela est bon et agréable. Verset 3. Versetul 3. Devant Dieu notre Sauveur, Acesta este bun și bine primit înaintea lui Dumnezeu. Qui veut, Mântuitorul nostru, care voiește sa volonté, voia lui, qui veut care que voiește tous les ca hommes toți oamenii soient sauvés să fie et mântuiți parviennent și să à vină la connaissance la cunoștința de la vérité. adevărului. Car Căci il y a un seul Dieu este un singur Dumnezeu et aussi și un seul médiateur un singur mijlocitor entre Dieu între Dumnezeu et les hommes. și oameni. Jésus-Christ, Iisus Hristos, homme. om. Galates 3. Galateni 3. Galates chapitre 3, Galateni 3. verset Galates 3, verset 20. 3 cu 20. C'est là que nous sommes arrêtés le Aici mardi. ne-am oprit marți. Galates 3, verset 20. Galateni 3 cu 20. Galates 3, 20. Or, Dar le médiateur mijlocitorul n'est pas médiateur d'un seul, nu este mijlocitorul unui singure părți, tandis que Dieu pe când Dumnezeu est un seul. este unul singur. Dieu Dumnezeu est un seul este unul singur et l'unique. și este unic. Dieu, Dumnezeu il est un seul este unul singur
est l'unique. și este el unic. Tandis que le médiateur Dar mijlocitorul n'est pas médiateur d'un seul. nu este mijlocitorul doar unui singure părți. Non. Nu. Il n'est pas médiateur que pour toi. Nu este doar mijlocitor doar pentru tine. Il est médiateur Este mijlocitor pour plusieurs. pentru mai mulți. Mais Dieu Dar Dumnezeu est un seul este unul singur et l'unique. și unic. Mais le Dar médiateur mijlocitorul n'est pas médiateur d'un nu seul. este mijlocitorul unui singure părți. Non. Nu. Il est médiateur El este mijlocitor pour plusieurs. pentru mai mulți. Pour représenter Ca să reprezinte tous ceux pe toți qui désirent care doresc s'approcher să se apropie de Dieu. de Dumnezeu. Le médiateur. Il Mijlocitorul joue l'intermédiaire. joacă un rol intermediar. Comme nous l'avons lu. Așa cum am citit, Il est entre Dieu el este între Dumnezeu et les hommes. și oameni. Jésus-Christ, Iisus Hristos, homme. omul. Dieu, Dumnezeu un seul. este unul singur. Dieu, Dumnezeu l'unique Dieu. este unicul Dumnezeu. Mais le médiateur Dar n'est pas mijlocitorul nu médiateur d'un este seul. mijlocitorul unui singure părți. Non, Nu, il est médiateur. este Pour mijlocitor plusieurs. pentru mai mulți. Ah, pour représenter Ca să reprezinte tous pe toți qui veulent care vor s'approcher să se apropie de Dieu. de Dumnezeu. C'est pourquoi nous allons sauter directement De aceea noi vom sări dans sa direct fonction de souverain în sacrificateur. funcția lui de marele preot. Là, Acolo, ce voile această était perdeaua déchiré. a fost ruptă. Lui médiateur El, marele qui preot, veut représenter vrea să tous reprezinte ceux pe toți qui veulent care vor s'approcher de Dieu. să se apropie de Dumnezeu Ce chemin și această qui était cale barré care era est închisă, ouvert. acum este deschisă. Alors, Atunci, l'accès accesul est libre. este liber. Nous pouvons entrer. Doar putem să intrăm. Frère. Frate, Et ces și choses, aceste lucruri c'est pour nous. sunt pentru noi. Alors arrêtons de nous plaindre. Atunci să ne oprim, să ne mai plângem. Le médiateur Mijlocitorul n'est pas médiator d'un este seul, mijlocitorul unui singur tandis que pe Dieu când Dumnezeu est un seul. este unul singur. C'est pourquoi De aceea, Jésus le dit Iisus a spus dans Jean 14, în Ioan 14, le verset 6. Jean 14, 14, verset 6. 6, Jésus dit, Iisus i-a zis, je suis eu sunt le chemin, calea, la vérité adevărul et la vie. și viața. Nul Nimeni ne vient au Père nu vine la Tatăl que par moi. decât prin mine. Ah! Le médiateur Mijlocitorul n'est pas médiateur d'un nu seul. este mijlocitorul unei singure părți. Non. Nu. Le médiateur Mijlocitorul n'est pas médiateur d'un seul, nu este mijlocitorul unei singure mais pour părți, plusieurs. dar pentru mai mulți. Pour représenter Ca să reprezinte tous ceux qui désirent pe toți s'approcher de aceia care Dieu. doresc să se apropie de Alors Dumnezeu. Jésus nous dit, Atunci Iisus ne nul spune, ne peut venir au nimeni nu Père poate să vină la Tatăl que par moi. decât prin mine. Lui le médiateur. El, mijlocitorul. Nul ne peut venir au Père Nimeni nu poate să vină la que Tatăl par moi. decât prin mine. Il est médiateur pour El plusieurs. este mijlocitor pentru Alors, Și atunci, mes frères, fraților, nous l'avons dit encore le mardi, noi am spus și marți, l'Écriture nous dit, Scriptura ne dans les spune, derniers jours, în ultimele zile, les gens seront égoïstes, oamenii vor fi egoiști, fanfarons, prefăcători, aimant le plaisir plus que Dieu, iubind mai mult plăcerile decât pe Dumnezeu, amis de l'argent, prieteni ai banilor, ennemis des gens de bien, neiubitori de bine, cruels, răzvrătiți, calomniateurs, calomnitori, égoïstes. egoiști. Pas seulement, frère Nico, je peux avoir 5 euros. Non, j'ai pas. Poți să spun, Non. nu am. Quand tu pries, Când tu te rogi, je pense qu'à ma femme, mă gândesc doar mes la enfants, soția mea, copiii mei, moi-même, pe mine însumi je m'arrête là. și mă opresc acolo. Non. Nu. Il a fait de nous A făcut din noi un royaume o de împărăție sacrificateurs. de preoți. Quand je termine avec ma maison, Când termin cu casa mea, je prends la maison de frère Nico. iau casa fratelui Nicu. Je termine avec sa maison. Termine cu Il y a casa des lui. gens qui disent, mes frères, Sunt unii oameni care zic, fraților, priez, mais, să ne rugăm, dar mais on n'a rien à dire. n-am nimic de spus. Un royaume de O sacrificateurs. împărăție de preoți, Si tu n'as rien à dire, dacă tu n-ai nimic prie de pour spus, moi. roagă-te pentru mine. Prie pour moi. Roagă-te pentru mine. Oh Dieu, O, Dumnezeule, garde frère Michel, ajută pe fratele Michel, qui nous prêche toujours la care să vérité. ne predice tot Prie timpul pour moi. adevărul. Roagă-te pentru mine. Pour qu'aucun faux enseignement ne sorte Ca d'ici. nicio Priez pour moi. farsă să nu vină aici. Rugați-vă pentru mine. Toi, tu jeûnes que pour toi. Tu postești doar pentru Pour tine, ton mari, pentru soțul ta tău, femme, tes pentru enfants. soția ta, Jeûne aussi pour copiii moi tăi. un jour.
Nous sommes un royaume, il a fait de nous. Un royaume de sacrificateurs. Je termine, frère Nico. Termin cu fratele Je Nicu. prends la maison de mon frère Claude. Eu casa fratelui Claude. Le temps que je termine là, Până când ma soeur termin, Myriam, sora Laetitia qui Miriam, joue ici aux Laetitia instruments, care cântă aici, il est déjà 5 heures du matin. deja este 5 dimineața. Mais quand nous venons ici, Dar când noi venim aici, prions, on ne sait plus arriver même à minuit. nu putem ajunge Oh, nici la on n'a plus rien à noapte. dire. Nu avem nimic de spus. On n'a plus rien à dire. Nu mai avem ce să-i spunem. Non. Nu. Commence là. Începe de acolo. Tu termines, Ekam. Termin. Notre sœur Rose. Tu termines. Sœur Gekon, tu termines. Sœur Nadia, tu termines. Oui. Le temps qu'on arrive là, Timpul până ajungi acolo. tu parles maintenant de toi-même. Acum vorbești de tine însuți C'est déjà le matin. și deja este dimineața. Mais nous prions. Dar noi ne Comment? Cum? Mon mari, Soțul meu, moi-même, eu însumi, j'ai 2 enfants. Mes am 2 doi enfants. copii, Amen. Un Amen. peu. și după aia sporim. Comment? Cum? Royaume des sacrificateurs. Împărății de preoți. Et moi, Și eu, vous allez prier pour moi quand? când o să vorbească pentru mine? Pas seulement moi. Nu doar eu. Son œuvre, Lucrarea lui, monde entier. în lumea întreagă. Vous allez prier quand? Când o să vă rugați? Ses serviteurs. Pe slujitorii lui. Comment? Cum? Vous voyez, Vedeți? la honte est à nous. Rușinea este a noastră. Nous devons nous repentir. Noi ar trebui să ne pocăim. Manquer des choses à dire. Să-ți lipsească lucruri de spus Il lui. y en a beaucoup. Sunt așa de multe. Tes parents, Părinții tăi, même tes voisins. chiar și vecinii tăi. Si tu as vraiment le véritable amour divin, Dacă tu ai într-adevăr aceea dragoste divină, le fait de voir ton faptul voisin, că vezi que pe cet vecinul tău, homme că acel va om rater o l'enlèvement, să rateze răpirea, tu ne vas pas rester tranquille. tu nu vei rămâne liniștit. Parce que Corneille, Pentru că Corneliu, lorsque Pierre devait venir, atunci când Petru la trebuia să Bible vină, dit, Biblia il a spune, pris ses parents, el a fait il ne părinții s'est pas lui, seulement arrêté nu là, s-a même oprit ses la- amis intimes. chiar și Venez, prietenii apropiați, venez écouter la bonne să nouvelle. ascultați vestea cea bună. Si je vois mon Dacă văd oncle, pe unchiul meu, que mon oncle ici, că unchiul meu il passera dans la grande va tribulation, trece prin necazul cel mare, je suis pas tranquille. atunci nu sunt liniștit. Ne sois pas égoïste avec la vérité. Să nu fim egoiști cu adevărul. Publie la vérité. Vestește adevărul. Prie pour ton oncle. Prie pour ton frère. Prie pour ton voisin. Roagă-te pentru vecinul tău. Mais nous, Dar noi, c'est nous-mêmes. noi Seigneur, nouvelle Doamne, naissance. Seigneur, Saint-Esprit. Doamne, Duhul Ok, Sfânt. merci, tu nous as donné. Oh, Amen. mulțumesc, Fini, j'ai mi-ai fini. dat, 15 Doamne, minutes. am terminat 15 J'ai bien minute. prié. M-am Non, rugat non. bine. Nu. Ça, c'est l'égoïsme. Asta e egoism. Et les égoïstes Și egoiștii font partie de ce lot. fac parte din acest grup. Où est-ce qu'ils iront? À quel ciel? În care cer vor merge ei? Où est-ce qu'ils iront, les égoïstes? Unde vor merge Les egoiști? fanfarons? De prefăcători. Non. Nu. Prions les uns pour les Să autres. ne rugăm unii pentru alții. Il a fait de nous El a făcut din un noi royaume o împărăție des sacrificateurs. de preoți. Si tu n'as rien à dire, Dacă n-ai nimic de je spus, vous donne déjà ma propre requête vă dau deja Priez cererea pour mea. moi. Rugați-vă pentru mine. pour que ma bouche Pentru ca gura mea soit fermée. să fie închisă. Toute fausse doctrine, Și faux orice enseignement. învățătură greșită, falsă, Parce que Dieu ne peut pas sceller une erreur. pentru că Dumnezeu nu poate să Il nous înțeleagă faut que la pure parole, eroare. la parole de vérité en În nous, noi, que Dieu viendra sceller. Dumnezeu va Et cette parole de vérité acest cuvânt al nous adevărului doit être prêchée. trebuie să ne Et la foi véritable vient de ce qu'on entend. Ce qu'on entend, c'est la parole de Christ. vine din cuvântul lui Ah, Hristos. priez pour moi. Rugați-vă pentru mine. Ah, que Dieu vous bénisse. Dumnezeu să vă Ceux qui vont le binecuvânteze. faire, Cei care vor face, c'est pas tous, mais ceux qui vont le nu faire. toți, dar cei care vor face, Ceux qui vont le faire. cei care vor Que Dieu les face, bénisse déjà. Dumnezeu să-i binecuvânteze deja. Le médiateur n'est pas médiateur d'un Nu este seul, mijlocitorul unui singur tandis que nevoie, Dieu pe când Dumnezeu est un seul. este unul singur. Jésus nous Și dit, Iisus ne nul ne spune, peut venir au Père nimeni nu poate să vină la que Tatăl par moi. decât prin mine. Hébreu, et nous allons terminer. Vom termina. Il nous restera 2 points, Ne mai rămâne două. souverain sacrificateur Marele preot et l'avocat, și et nous aurons avocat. terminé. Și după aceea vom termina. Hébreu 9, Evrei 9, le verset 7. 9 cu 7. Non, non, Hébreu 6. Evrei 6, 6 le verset, et Hébreu 8, verset 6. 8 cu 7. Hébreu 8, verset 6. Lisons et nous pouvons continuer dimanche.
Mais maintenant, Dar acum, il a obtenu un ministère Hristos a căpătat o d'autant slujbă supérieur atât mai înaltă, qu'il est le médiateur cât legământul d'une alliance plus al excellente mijlocitor este qui a el, été établi e sur de meilleures mai bun, promesses. căci este așezat pe făgăduințe mai bune. Amen. Amin. Hébreux 12. Evrei 12. Nous parlerons de ce Dieu voulant dimanche. O să Hébreux vorbim 12, despre acest 24. subiect duminică cu voia lui Dumnezeu, 12 cu 4. De Jésus. Hébreux 12, 24. 12 cu 24. De Jésus, De Iisus, qui est le médiateur mijlocitorul de la nouvelle alliance legământului cel et du nou sang, și de de sângele l'aspersion stropirii, qui parle care vorbește mieux que celui mai d'Abel. bine decât sângele lui Abel. Amen. Amin. Que Dieu nous bénisse. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Mettons-nous debout. Să ne ridicăm. Dieu voulant le Cu dimanche, voia lui Dumnezeu duminică nous commencerons par là o să începem cu asta. pour entrer au souverain Ca să sacrificateur intrăm la marele et terminer. preot și să terminăm. Que Dieu nous bénisse. Dumnezeu să ne binecuvânteze. Tel que